nuestros mayores conocen historias que poco a poco se deshacen en el tiempo. Hoy he decidido conservar algunas de una persona muy especial. La Segunda Guerra Mundial había comenzado y nuestra protagonista nacía en el este de Europa. Era 1940. Moldavia quedará ya dentro de la URSS hasta su independencia oficial en 1991. Este es Tresor, su guardián. Ella lo ha vivido todo. Os la presento. Elena. Una mujer muy culta, adelantada a su tiempo. Hermana de una familia numerosa. Timotei, Nastasia, Kostika, Gheorghe, Elena y Mihail. La historia de esta pequeña y gran mujer comienza en un tren hacia Kazajistán para realizar unos trabajos como complemento de la universidad. Da, ești așa de miticuță și aveam 16 ani. Și undeva la 1 septembrie ne-am urcat în vagoane de astea, de animale. Ei spălate acolo, da? Eșalon întreg, din bălți studenți, din la Tiraspol studenți, din fiecare scrie fete vesele, băieți esteți, o scris pe... Da. O săptămână am mers în Kazahstan. A la vuelta del viaje, inició las clases compartiendo aula con los mejores. Erau toți talentați. Ia ca Anatol Ciocanu, poet, am o parcurie de la dâns când eram studenți, eram în practic și el mi-a dorit o parcurie și o păstrez. Pura historia. Notele erau 5 și 4. N-am numai 5. Da, 3 n-am avut, 5 și 4. Au fost și băieți și fete, da. Eram vreo 35, odihnească. Ne-a predat 70 de ore creația lui Eminescu. Da. Și când intra în auditoriu, intra cu o poezie. Poetas, literatos, pensadores. Dar Matkovski, era o grupă numai literatură, dar noi eram istoria și literatură. Da. Și nu știu, deși eu așa l-am fixat pe... Mă îndrăgostisem de... Era student, avea o chepcă așa. Incluso hasta con expresidentes. Ridica un pahar, zice, a să ne aducem aminte de cutare și numea profesor. Și îl imita exact așa. Au rămas profesorii, dar voi așa ne-ați... Da. Și făcea exact cum era profesorii, aveau neajunsuri. Era unul la istorie rapidă și ne preda trece galscu. Quiero imaginar que el secreto para estar así, sin duda, es la alegría. Revisa cada una de sus fotos con la ilusión de una niña. Me enseña una de su padre en la Armada rusa y otra de su hermano Gheorghe, que dice que se parece a mí. No puedo evitar pensar que mi madre y ella disfrutarían muchísimo charlando juntas. Y volviendo a su historia, una vez terminada la universidad, directa a la escuela, profesora. La început eu am fost învățător simplu. Am fost dirigente. Și i-am dus din clasa 5-a până în clasa 10-a. Și făceam foarte multe ocupații cu dânsul. Da. La început am predat limba și literatura. Și făceam serate, înscenam. Și aici s-a început în fiecare sâmbătă serată. Da, era atunci la modă, o clasă reprezintă o republică. Da. O țară reprezintă Kazahstanul, o țară reprezintă Gruzia, mă rog. Și cânticii de-a lor, costumul național al lor. Da. Y finalmente, directora de la escuela, 1978. În 1978 am fost numit director.
Da, și am lucrat director 18 ani. Da, a fost foarte greu că școala primară nu era aparte. Eram împreună. Da, și învățam în 2 schimburi. Directora de colegio en la URSS, con sus luces y sus sombras. No todo fue fácil, por supuesto. Erau, pentru că erau 70 de pedagogi și nu toți mă acceptau. Da, eu eram exigentă, disciplinată și vroiam asta de la toți. Lo que me maravilla de esta mujer es que aún ahora es capaz de reconocer su carácter. Emociona la calidad con la que recuerda el pasado. El valor de su regalo ha sido incalculable. Nuestros mayores importan, y mucho. Justo cuando nos despide, comienza a llover, y el río Nistru nos espera. Pero eso es parte de otra historia. Bunica!